atât de dificil să te edifici exact ce vrei și ce ești dispus să sacrifici de fapt. Poate fi timp puțin în care trebuie să vezi cu ochiul liber sute de mii de linii subțiri și trebuie să te temi de conștiință, nu de zeu. Trebuie să ai încredere în tine și credință în Dumnezeu. Și chiar dacă ești soldat, n-ai arme mereu, n-ai ea mereu, frate. De-aia ți-e foarte greu să vezi diferența dintre propagandă și profeție, onestitate și falsă modestie, demnitate și mândrie, realitate și fantezie, sau teatru în acte și poezie. Uită-te, man, în jur, succesul nu-i numai de bun augur. Efectul a faptul că ai bani poate fi mai dur. Fii mai matur sau sfârșești cu cuțitul la gât și pula la cur. Știu golan ce-au dat mai multă marfă decât Carrefour și pot să remarc subtil că dacă bagi un kill devine bun, dar dacă mai bagi un pil devine bun și n-ai cum să o mai arzi util. Dacă nu ești credincios și o arzi umil, mai rămâne și varianta că ai coaiele prea subțiri. Niciodată n-am avut idoli, m-aș fi simțit ridicol într-un infim rol de discipol. Familia, conștiința, școala, stresul, frații, strada, eșecul, succesul, toate ți asigură într-un fel sau altul progresul. Bineînțeles dacă le acorzi interesul, că lumea e un spital de drogați. Fiecare avem filmele noastre, pișeana în pale celorlalți. Fii deschis ca mentalitate, dar e o linie fină între toleranță și responsabilitate. Și când eram tineri fumam doar vineri, mai târziu ardeam cu dealeri, ardeam chile, demonstrând că uneori viața e ca în filme. Începe comedie, dar în timp constați că e thriller. Deci bagă în tine pastile și chiar bile, dar nu mai aștepta nimic de la viitor, copile. Tu zici că legalizarea e o soluție, eu zic că nu neapărat. Ca armata la revoluție, sunt pentru tolerare, e chit că te super tu, dar știu că reclama la român prinde ca superglue. Și eu sunt antidrog în cel mai practic mod. Practic sunt antitot și tot n-am antidot pentru atâtea care ne macină. Asta pentru că Dumnezeu ne-a dat la toți o sarcină, dar dracii mă distrag la fiecare pagină și optindu-mi să închid cartea vieții și s-o las în paragină. Că oricum credința e pur teoretică și diavolul se împrăștie prin progresie geometrică. Orice om caută o portiță să se minte și atunci când vede o oportunitate profită.